Numele meu este Peica Vlăduț, sunt un tânăr medic veterinar, am absolvit în anul 2020, care împreună cu tatăl meu gestionăm ferma. Avem un efectiv total de 370 de capete, de la ziua 0 până în lactație. Astăzi mulgem 161 de animale. În urmă cu 5 sau 6 ani am hotărât să facem un proiect pe măsura 4.1 prin AFIR și astfel am reușit să trecem de la mulsul pe sală de muls la roboții de muls, respectiv Lely Astronaut. Împreună cu roboții de muls am mai achiziționat și încă un robot, Lely Discovery se numește, care face curățenia prin adăpost. Acum 3 ani am mai depus încă un proiect, am reușit, am câștigat. Și ceea ce vedeți în spate pot să spun că este cireașa de pe tort în ceea ce privește roboții de la noi din fermă. Este vorba despre Lely Vector. Este o remorcă furajeră, să spunem, complet automată, care se ocupă de furajarea animalului. Impactul omului asupra lui este strict doar să-i pregătească bucătăria furajeră pentru 2-3 zile. De acolo el se colerează cu robotul de muls și astfel își face calculul pentru rația pe care la fel noi o introducem în calculator. Am ales partea de Lely și respectiv roboții produși de aceștia pentru faptul că am fost ieșiți foarte mult în străinătate, am văzut despre ce este vorba și am ales să lucrăm cu ei. Vectorul l-am pus în funcțiune anul acesta în primăvară. Suntem foarte mulțumiți de rezultat. Avem un control foarte bun asupra rației, ceea ce se poate vedea și în producția animalelor. Momentan furajează un număr de 100 de capete cu 2 rații diferite. Avem o rație pentru animale în lactație și o rație pentru repausul mamar. Acum ne aflăm în capătul fermei, unde se află bucătăria furajeră propriu-zisă, unde avem sortimentele de mâncare pregătite pentru 3 zile în ceea ce privește masa de siloz, masa umedă și chiar până la o săptămână partea de fân. El își pregătește singur furajarea, are un cântar, știe cantitățile exacte pe care trebuie să le pună, pe lângă silozul de porumb, semifânul de lucernă, fânul. El activează automat și făina care vine din silozul de afară, își calculează exact cantitatea pentru rația respectivă și începe mixarea. Principalul atu a vectorului este faptul că mereu avem mâncare proaspătă în fața animalelor, datorită faptului că el în fiecare oră iese din boxa de încărcat, scanează mâncarea din fața animalelor, iar în funcție de centimetri aflați în fața frontului, acesta pregătește mâncarea. Având în vedere că este mereu proaspătă, tăiată la dimensiunile optime, avem o sănătate cât mai optimă a rumenului, ceea ce se reflectă, bineînțeles, în sănătatea animalelor și în producția laptelui.